Salutare, frații mei, e la doza de Serghei. Mâncați-ți gura ta, când eram mic îmi plăceau filme cu bătăi cu mardoială să moară ăla. Mă, când se băga câte un film cu Bruce Lee, mâncați-și gura ta ce bătea ieșea la coada de bilet. Mă, Mișa, e dracu asetici ăștia să moară, mă. Acum mâncați-și gura ta de când cu internetul filme cu bătăi pe toate drumurile. Deci toți caratiții ăștia eșuați, care mai de care dea cu piciorul în gura cuiva. Nici măcar nu știu a cui e gura. Apără Tătărușanu! Regia are luare, vă rog! Fraiere, păi mule, măcar la starea civilă, lasă să aibă cu ce să spună da. După aia mai vezi tu, vorba lui Michael Jackson, biritat. Bine! Acum Sanchiu să apară niște asociații de-alea care o să zică că, băi, ele, Serghei, încurajează pe bărbați să fie violenți cu femeile. Băi, papagalilor, păi voi chiar credeți că e nevoie de un bărbat pentru așa ceva? Chuck Norris mor de ciudă, frate, ce a nimerit-o cu metre din prima, ceea ce nu se poate spune despre spăratul ăsta, e. Nu-i nimic, mă, nene, să mai întâmplă, a doua ori cu noroc. E clar, mâncați-și gura, tipul celălalt avea o față care cerea picioare. Și acum mâncați-și gura la categoria, ia fi atent când de sus poți să ridic eu piciorul, versiunea penibilă. Ia uite, mâncați-și ce a reușit un corporatist lăsat nesupravegheat în pauza de masă. În limbajul specialistilor, asta se numește lovitura picior-cap. Adică cu piciorul lovești adversarul și cu capul spargi podeaua. Cum ar zice frații noștri mai mici și mai mulți? Bine! Nu o să bine, să moară, mă! Biric, numai că ai grijă pe cine vrei să lovești, că s-ar putea să riposteze. Ce dracu la mintea cocoșului? Pe mine mă enervează ăștia, mă, mâncați-și gura, care una, două vor să lovească ei cu picior. Mai ales când există soluții mult mai simple. Mâncam-și gura, ce concluzie tragem noi după doza de azi? Decât să dați cu piciorul în gură, mai bine luați 100 de vodcă. Tot în gură. Hai, noroc. Bine! Nu o să bine, să moară, mă!